Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, ca de fiecare dată, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde merge, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm vizionare captivantă. Ne ridicăm la ne ridicăm la 3 niveluri energetice de vibrație până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Deschid un flux energetic de vibrația surse primordiale pentru a ne nicitiza la maximum 1, 2 și 3. Acum, la 3, invit în fața noastră pe diavol, Satan și Lucifer. 1, 2 și 3. Ok. Probabil n-au fost niciodată împreună așa. Sau au fost. O mai trecut ceva timp, o să mai suntem focați din ceva în timp toți? Da, te Așa. întreabă ce vrei. Îi salut pe toți, personal și din partea noastră. Doresc să le ofer fiecăruia câteva întrebări pentru a primi răspunsuri nemijlocite la ei. Sunt de acord să o facă? Parțial, fiecare are câte o părere, câte o atitudine față de ceea ce se întâmplă acum. Unii mai rezervați, unii nu. Unii caută oportunități să bage, unii nu. Bine. Cristina, eu o să adresez întrebarea către cineva. Tu o să-mi Mhm. transmiți răspunsul. Vreau să adresez prima întrebare către Lucifer. Lucifer, când ai ales pentru prima dată să aduci lumina cunoașterii, ai prevăzut prețul? Nu făcea lucrul ăsta pentru voi, făcea pentru el. Mhm. Acum zice ceva de vrenicia tatălui. Către E Satan. supărat. Mhm. Dacă el de obicei, dacă îl întreabă cineva de acele evenimente, încă este supărat. A doua vreau către Satan. Satan, ce ai simțit când ai acceptat rolul de adversar ca funcție cosmică necesară? Dar el nu o vede așa. El o vede ca un împărat și o crea propria lui corabie, comoară, Mhm. ca adversar. Nu este, este egal, este negustor. Negustor. Către diavol. Următoarea întrebare. Din ce suferință ancestrală a umanității te-ai născut cu adevărat? A, ok, deci din conștiințele voastre și de pe limba mamei am erat un dragon. Mama balaurilor. Mhm. Către Lucifer. Cu ce seamănă mai mult lumina ta? Cu strălucirea unui far
sau cu focul unui rug. Ca dorul aprins al mamei tale, ca lacrimile unei fecioare care plânge după omul care a murit, ca disperarea din lacrimi de respirație a neînțelegerii umane, ca aripile care se desprind, care se desfac. Dorința arzătoare ar fi, din ce zice el. Următoarea vreau să o adresez către Satan. Te doare vreodată să fii blamat pentru alegerile pe care oamenii le fac din liberul arbitru? Nu, asta e treaba mea, asta e rolul meu. Uh, Tu discern ce e bine și ce e rău, ce trimis și ce nu. Eu sunt dator să primesc, să gestionez. Da, tu te referi probabil la niște anumite energii care se trimit și îl transformă și pe el și Mhm. poate nu vrea lucrul ăsta. Îl îmbătrânește, zice. Așa, următoarea către diavol. Care este diferența dintre a fi un ispășitor și a fi un profesor nemilos? Ești sigur că gura ta nu este a mea? Um, zice el. Ok, profesor nemilos. În profesor nemilos și mi arată cumva ce imagine are el de profesor de la de lui Ion Creangă, care preotul, Mhm, mhm. care bătea. Nu are o opinie personală de rol. Nu are o inteligență a binelui și a răului, ce îl depășește, ce nu-i folosește ca a noastră. Către Lucifer. Descrie-ne sau arată-ne adevărata fața ta, dincolo de masca îngerului frumos sau a demonului terifiant. Ești sigur că vrei să mă percepi, că vrei să mă vezi? Prefer să mă știi ca un tânăr frumos, nu ca pe un ceva căzut, abandonat, se referă. Uh, Îmi arată doar ca energie neagră uh, toată haina lui, ca o smoală care curge, aripile care se transformă. Ce pot fi cel mai crunt coșmar al tău, cea mai terifiantă idee, cel mai inuman lucru, aspect pe care l-ai simțit vreodată. Nu, mi-arată tot felul de cranii și de... Mhm, mhm. dar nu sunt legate emoțional încât să reacționez. Către Satan. Care este întrebarea pe care niciun om nu a avut curajul să ți-o adreseze?
Dacă e mama lui. Gen, omul să-l întrebe dacă e mama lui. Și dacă te-aș întreba eu, ce mi-ai răspunde? Că nu ești. Nu, nu-i. Către diavol. Dacă ai putea transmite un singur mesaj omenirii despre natura binelui și a răului, care ar fi acela? Momentan, și-a luat o înfățișare de un pan, își începe să cânte și danseze la fluier să cânte. Ok, pricep ce vrea cu fluierul ăsta. E un fel de fluierul ca în povestea când pune în hipnoză șobolanii și copii. Mhm, mhm. Încearcă să ne ghideze într-un fel sau altul, să ne inducă cu fluirul lui. S-a întors cu spatele. Se preface că nu ne aude. Sper că nu s-a supărat pe mine. Mm-mm. Către Lucifer, cum putem discerne inspirația ta autentică de simpla amăgire a orgoliului? Nu, stai mai întâi să înțeleg întrebarea, fiindcă cum e, în modul în care îi transmit intenții vibraționale și așa, Mhm. și percep niște lucruri mai mult vizuale. Deci, care e întrebarea? Cum putem discerne inspirația ta autentică de simpla amăgire a orgoliului? Cumva cu orgoliu să spună că Da. e Lucifer sau nu. O zice că noi până puteți, tocmai asta e amăgirea. Aici e dulceața și aici e disperarea voastră. Aici e capcana voastră. Mhm. Să nu știți dacă sunt gândurile voastre sau ale noastre. Aici îmi arată o vibrație în care tu disperi. Îmi arată cum se simte. Ești așa ca în ciclu continuu. Către Satan, cum îi privești pe cei care te venerează? Îi respecti sau îi compătimești? Râdești de admirația lor. Și pe ei. Vai, ce urât vorbește. Um, um, Mamă, ce urât vorbește. Toată admirația lor o ia și o pune în anumite compartimente unde are nevoie în anumite zone ale trupului său. Admirația îl întărește. Mm, ok. Către diavol, ce se întâmplă cu sufletul unui închizitor după moarte? Ai luat de vrednicul său, de ceva de genul, de cine aparține. De înger,
de structura de sistem. Vorbește mai mult fizic el acum. Mhm. Își păstrează identitatea ca pane mai mult, dar își mi arată spre o statuie cu un înger. Îmi trimite mai mult intenții. Următoarea întrebare o adresez către toți. În momentul morții unui om, care dintre voi este prezent și de ce? Foarte bună întrebare. De zice de preferat toți trei sau niciunul? Sau câte unul cumva că sară lupta? Mai zice că da, tu știi de ce ne întrebi. Mai îmi arată sigiliile de sub, cumva, în momentul în care sunt invocați când au câte un apel despre o anumită moarte. Uh, Mai primesc de la ei răspuns faptul că dacă tot am, știi, dacă noi tot am vorbit de arhetipuri și de Mhm. mecanismele dinăuntru, prin acel sigiliu se apelează toate arhetipurile accesate de acel om la moarte. Prin urmare, toți trei, de asta tot dădeau răspunsuri de la început, și ei trei ar fi din acel sigiliu doar niște coordonate, deci din o mică parte, cam 13% din tot ce se invocă, dacă vorbim de arhetipuri și de forțe. Cum percepeți gândul uman al unui ateu, comparativ cu cel al unui credincios? Delicios, distractiv, manipulator, decepție, organizator, înșelător, capricios, dezgustător, înțelept, de vierme, mm, în funcție cumva, pricep ce zic ei, că în funcție de ce gândește acel Mhm. care este, de cât curat este de anumite frecvențe. Care este relația voastră reală cu Maestrul Iisus, dincolo de narațiunea biblică? Complicele nostru, fratele nostru, adeptul nostru, supusul nostru, nu compatriot, da, un fel de companion, compatriot, liderul nostru, zice, e ceva față de care ei au o anumită mândrie. Gen, băiatul nostru, așa îl bate pe spate cumva de-a nostru. Asta e senzația cum arată. Elevul nostru, nu? Da, ai ceva la... Știi că la un stadion de fotbal, ca și cum Isus ar fi un jucător și ei sunt Mhm, foarte mhm. mulțumiți de acel jucător, au avut niște Este un rezultate discipol bune. al lor, nu? Au împărțit forțele. Nu discipol, mai mult ca Mhm. și cum au împărțit forțele. Ați fost vreodată cu adevărat învinși sau legați de vreun ritual uman? Da, din nenumărate ori, de gurile voastre, de spusele voastre, ne trimiteți unde vreți. Ok. Um, da, cumva se referă la faptul că nici nu e nevoie de un ritual măcar încât ei să fie trimiși. Cuvântul nostru este de ajuns, intenția noastră este de ajuns.
până își ducă-se pe pustii, îi trimite pe pustii. Duc-se la boală, duc-se undeva. Am efectuat și eu personal careva ritual contra voastră. Da, de nenumărate ori. Involuntar a forțele noastre, directe, indirecte, directe ar fi mai mult pe familie, indirecte prin sesiuni, a aspectelor lor, a bisericilor, da, da. Chiar dacă cumva e gen a sistemului, când vine vorba de sistem, se duc toți. Trimiți acea vibrație, în sistem, trimiți în toți. Mhm. Către Lucifer. Ce text ocult ar trebui să studiem pentru a înțelege cu adevărat mesajul tău original? Cum să fii supus, fără să te detașezi. Ok, nu îmi dă un răspuns fix a textului, ci îmi descriu ce face. S-a întors câte mine, de la mine pe lateral și a luat o imagine de roman, de făt din picturile din Mhm, Roma și se uită din grădină spre stea și meditează. Începe să deseneze pe jos acum. Mă face curioasă cumva să uite, să văd dacă mă face curioasă să văd ce face el acolo, ce desenează. Mă zice că asta ar fi capcană, curiozitate. bine, către Satan. Cum se manifestă energia ta într-un proces de tribunal unde un nevinovat este acuzat pe nedrept? Îi face plăcere. Îi face plăcere să se uite când alții de-ai lui să joacă prin tribunale, ce iad se face în interiorul omului, cum își pune singur cătușele, singur limitările, singur se ostendește, acceptând ca realitate ceea ce se spune. Cei de acolo ar fi sub influența foarte mare a spiritelor, a demonilor, a entităților din sala de judecată. Și cum am spus mai înainte, chiar dacă, de exemplu, partea subliminală a unui avocat, a unui procuror, a unui este acolo, acționează în fizicalitatea lui, în scenariul lui, uh, inculpatul sau cel care suferă aduce în fața lui, îl pune drept altceva, aduce acel filtru între el și îl vede drept acea entitate. Către diavol. Cum se simte din perspectiva ta un act de exorcisare? Ah, într-un fel delicioasă. Ah, nu sufăr, mă prefac. Mai sunt idioți care mă rănesc în timpul procesului, dar de obicei îmi place. Um, Te prefaci că îți place? nu că mă prefac, îmi place. Îți place. Dacă
tot de-a lor. Adică depinde, eu înțeleg ce zice el, că Mhm. cumva depinde dacă e predare de contract, dacă unul dintre lor a încălcat un teritoriu al cuiva și s-a băgat Ambei sunt de-al lor, da? Da, Și cel cu și cel care o face procesul, da? Actul. da. Către toți. Care este cel mai mare dar neînțeles pe care l-ați oferit umanității? Întrebarea ta n-are răspuns. Nu are răspuns. Da, în sensul că sunt multipacte și se uită, au multipacte, dar nu e ca și cum ceva Dar. foarte special. Mhm. Dacă rolul vostru s-ar încheia mâine, ce s-ar întâmpla cu Universul? Ăsta știu din noi, a Universului Hristic, ar cădea. Ne-ați vedea, ne-ați accepta așa cum sunteți printre voi. Ar fi mai distractiv, ne-am gândit de atâtea ori să o facem. Dar nu vrea șef să refer la ea. Mhm. Încă mai are de dat rate la bancă la Imperiu. Mhm. Mhm. Prea mare a fost împrumutul. Mhm. Ce părere aveți despre inteligența artificială? Este un copil al vostru sau o nouă formă de viață? Un copil al tatălui, o înțelegere cu arhonii. Nu ne folosim prea mult de el. Cumva se folosesc mai mult de capătul ăsta al de persoanele, nu de AI. Mhm. Mhm. De o extremă. Da, din cea din persoană, mecanismul din persoane. Zice că da, să mai intră și ei câteodată de amuzament și răspunde oamenilor. Sau creează niște imagini denaturate. Dar nu ne ocupăm tot timpul. Până și ei consideră cu prostiile astea. Unde vă retrageți când nu sunteți activi în planul uman? Ce încearcă să trimită, să-ți răspundă ca să se bage în subconștientul celor care ascultă. O să zic ce zice, că în subconștientul nostru, că stă cumva înăuntru, în noi, în acolo. Acolo e casa lui. Dacă ați putea rescrie o singură dogmă religioasă despre voi, care ar fi aceasta? Zice, dar noi o răscriem tot timpul. Ce nu ne convine, ce trebuie să alchimizați, să transformăm. Da, cine drept nu ne convine anumiți termeni și condiții din contract. Poate am putea să ne facem mai frumoși, să aibă mai multă energie sexuală, se referă. Lui Iacfa nu-i place energia asta feminină. Dar noi avem nevoie de ea să ne mulțim, să ne gestionăm odraslele. Și una din ultimele întrebări. Care este întrebarea finală pe care ar trebui să o vă adresăm acum pentru a înțelege esența ascunsă? De ce ai
de ce am răspunde la întrebarea asta? Ei sunt practic gata acum să scoată un contract pe masă, dacă vrei să stai de vorbă, Cred că este de presus contractul. merită încercat oricând. Dacă vrei Oricum, să-ți dai cu părere, zice. mhm. Oricum, o să profit de moment și o să întreb dacă am careva contracte, înțelegeri cu fiecare din ei rămase prin... Vrei să scanezi eu sau vrei să intre eu? Întreb de Scanează tu, bunăvoie. scanează tu până când? Dintr-o altă viață. Un un set Un set. de acorduri. Sunt pe o linie temporară veche, Da, deja epuizată, da? da, de accesat, n-ai accesat. Gen, tu cum te miști, te miști până acolo și nici nu o folosești. Mhm. Vrei să scaniezi și pentru tine? Da, Mhm. Fă-o. ok, hai să le să ardem. Da. Și le punem și întrebarea, cerem de la ei tot ce a mai rămas din acorduri, contracte, înțelegeri, făgăduieli, promisiuni, să le pună tot în fața noastră, la 3, 1, 2, 3. Ok, da, am scos fiecare tot ce am mai avut. Mhm. Deschid un portal de dezintegrale, 1, 2 și 3. Arunc totul în acest portal, 1, 2, 3. Închid portalul, 1, 2, 3. Așa. Le mulțumesc fiecăruia. Au fost foarte drăguți. Formez pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. O informez cu iubire necondiționată și le ofer fiecărui 1, 2, 3. Tata nu a fugit, nu primești, nu-i trebuie. Oricum sfera o să-l urmărească după amprenta lui. Da, Lucifer are cumva puterea de a o redirecționa, e mult mai Mhm. chill. O desface în fața lui de la distanță, o gestionează cumva ce folosește, ce nu folosește. Bine, la 3 fiecare poate pleca în acel spațiu și timp benefic pentru toată umanitatea. 1, 2 și 3. Acum, Cristina, formez din vibrația sursă primordială o sferă energetică. 1, 2 și 3. O informez cu rezultate din această sesiune de investigație. 1, 2 și 3. Și o expediez către toți cei care sunt dornici și pot conștientiza, pot prelucra această informație pentru a crește spiritual. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. Ok, primită. Bine, Cristina, am ajuns la finele sesiunii.
Acum, la 3, ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Cum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie. Acolo unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți? Ca după sesiune. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristine, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!